Bun, astăzi continui survival Minecraft-ul pe versiunea 1.7.2, vă reamintesc, survival și aștept ca să coace. Adem să copt. Punem un pui și mergem puțin în peșteră sau vom aștepta puțin. Cred că vom lăsa 3 asta și normal ne facem mai întâi uneltele, că fără ele unde să te duci. Și mai facem 2 lopate și o sabie. Punem la loc tot. Luăm jumate și plecăm. Nu plecăm acum. Ai, ce să facem? Mai rapid, nu se putea. Skinul de fată. Sper că se poate de dormit acum. Și mergem mai departe. Am trezit, sunt sănătos, fericit de viață și mergem să săpăm. Unde eram atunci? Aici? Da. Iată-și. Da, aici. Mori. Hop, ce-am ucis. Ce prostul sunt. Am uitat lumânările acasă. Le luăm jumate rapid. Luăm niște bețe. Mai știți, poate ceva se va strica și mie îmi va trebui. Nu aici. Ai. Mai rapid puțin. Mâncăm. Mergem mai departe. Luminăm locul acesta. Încă. Mergem, sper că aici nu e. Ai. Mergem mai departe și aud zombie, nu. Luăm puțin de carbon, că și ne va trebui, cum am repetat atunci. Să nu mi apare cineva din urmă, căci mă voi supăra tare. Și încă puțin. Și gata. Mergem. Oi, nu este nimic. FTO. Cine trebuiește, taman am găsit. Punem 2. Săpăm. Sau stricăm. Nimănui nu-i pasă.
pe undeva pe aici mi se pare... ce m-a speriat. Pe undeva pe aici trebuie să fie un spawner, căci au avut multe strigăte de zombi și de păianjeni și am auzit și Enderman, numai ce. Nu cam îmi place, dar ce să face? Așa este viața. Așa ne-a născut mare priroda. Și eu nu știu place. Asta i-am săpat. Și m-am speriat. Să zicem minte de unde am venit eu. De aici. Iată și am ieșit. Of. Ia nu uitați, voi pune puțin așa și voi face un semn. Ai. Fac ce parcur. De tot sunt parcur bol pe aici. Și punem să încălzească fierul. Luăm cu 7. Sper că să ne trebuiască 5. Și acum ne vom face... Ce ne vom face? Veți vedea ce noi vom face, dar până când vom face parcur în casă. Facem primul târnăcop. Și acum facem o sabie. Cred că voi lăsa acasă până când tot. Și voi merge mai departe să caut ceva. Mai rapid. Cam am greșit, nu este 6x4, ci 7x4. Nici o importanță nu are. Și ne-au ajuns. Punem aceasta acasă. Sper că nu este жалите un cărbun. Și mergem înapoi. Vom lăsa tot asta aici. Da. Și mergem. Ne orientăm după semn. Iată-i. Vreau să sar ca un parcur boi, dar nu mi s-a finit. Iată și am ajuns. Tot este colorat. Și mergem în jos. Nu. Acum își vom găsi ceva pe unde se poate mers. O cameră secretă. Un perete secret. Și iată și gata. Și ne vom ridica încolo. Să mănânc o bucată de carne. Oi, asta eu nici n-am observat. Oi? Am auzit numai ce de glasul lui un mini-zombie, sau cum acolo el se mai numește. Trebuie să fiu pregătit de tot. Deci merge în jos
Ia uite-o. Am crezut că mi s-a părut. Iată și am ajuns la sfârșitul acestuia loc. Acum ne vom da în jos sau nu? Sau da? Nu știu, vom vedea coși. Hai să ne dăm câteva. Iată și gata. Iată așa. Mai merge. Mergem mai departe. Op. Oi. Iată. Ce mă sunt? Nu că cred că se va ridica. Da, și ce să... Eu nu știu ce am vrut să fac. Mai multe... Oi, ce eu fac? Oi. Mai mult... Oi, ce? Are lacuri? Scheletul. Hai să ai. Eu trebuie să mă cobor la ei. Ce ne dă în jos? Ce mă țin zi? Așa. Mi-am dat să-i dau. La nimic. Vin încoace. Iată și primul ucis. Așa, eu sunt zombie hunter. Oi, hai, vină, sărmani. Opa. Iată și mergem acum în sus. Iată și sfârșitul acestuia loc. Nimic. Iar aici. Oare va fi ceva? Trebuie să fie doar. Dar noi. Deci nu cam cred că sunt în... Băi? Nu știu, se pun puțin... Opa, iată așa. Să nu mi se spawneze lângă mine cumva. Iată, avem cât? 16 bucăți de blocuri de fier. Nu-i nimic. Din nou. Și mergem mai departe. Iată și cineva acolo. Nu. Mi s-a părut. Un loc care merge în jos. Nici nu țin minte cum să ajung acasă. Să mănâncă puțin și gata.
luăm puțin fier. După ce el se va merge de data acasă, să-l punem să încălzească, să ne facem armură, poate, sau nu, sau da, nu știu cum voi vrea. Și mergem mai departe. Iată și următoarele blocuri de fier. Iată încă. Știu vă cam este plictisitor să vă uitați cum eu stau și strâng fier, dar este foarte bine asta pentru mine. Sper că veți pune like-uri și cineva se va abona. Voi fi foarte bucuros, spun deodată. Mergem mai departe acasă. De unde oare am venit aici? Nu. Mergem mai departe. De aici înseamnă că... Gata, mi-am amintit locul. Ia nu știu că zic puțin. Da. Ia-ți-o. Ui, ce rapid este. M-a speriat. Să ieșim. Iată și am ieșit. Facem rapid. Am uitat să pun câteva într-un de acasă. Și gata. Nu mai să uit să pun. Punem la încălzit. Mai punem 5 să ajungă, nu 6. Punem tot ce nu ne trebuiește. Avem destul de bune lucruri pentru al doilea episod. Ne vom face acum și full iron armură. Fac încă 3 ca să fie mai rapid. Scoțim aici. Mai punem. Și mai punem. Opa! Asta nu trebuiește. Mâncăm puțin. Și ce? Destul de frumos este locul unde m-am spawnat. Iată și soarele, aproape la jumătate. Luăm până când tot firul care s-a făcut până acum. Ne facem o planșotă sau facem pantaloni, strângem rapid tot și facem o cască și avem full armură. Avem full armură. Ne facem încă ne trebuie lemne
și după asta facem iată și totul. Îl facem și două săbi. Nu ne va strica cu nimic și lopata. Iată și gata. Iată-mă și pe mine. Mergem și ieșim. Sper că, chiar cred că acum termin episodul 2 din Survival. Mă numesc Ivan și vă urez o zi plăcută.